Hei, eu sunt Amelia și sunt împreună cu Filip și astăzi să ne jucăm Craftsman, nu Minecraft, ci Craftsman, deoarece, da, pot să ne să descarc Happy Mode ca să pot să iau Minecraft-ul și da, adevărat. Bun, și astăzi o să facem, nu știu, chestii noi pe o mapă nouă și o să încercăm să facem lucruri noi. Unde ești? Aici, Ok, l-am găsit în sfârșit pe fratele meu, deci l-am căutat foarte mult. Deci nu dai... Nu m-am jucat de mult timp și... eu sparg lucruri. De ce? Unde ești? Nu fugi. Hai Unde după ești? mine. Unde ești? Uite. Bine, hai acolo sus ca să luăm lemne. Stai să vin și eu, ca să nu te pierzi iarăși. Că și se face și noapte. Super. Mai duc aici. E perfect. Am nevoie de paturi. Super urgent. Ok, am făcut rost de paturi, doar că este deja dimineață. Da. Hai să facem rost și de lemne. Și avem nevoie și de mâncare. Ok, stai un pic. Bine. Luăm lemne. Ok. O să mai postăm videoclipuri, cred, nu știu exact. Ok, haide. Știi ce? O să iau chestiile astea de cupa și o să le plantăm. Fac ce trebuie. Dar nu fugi, stai. Doamne. Unde și mie? Unde ești? Bine, doar... Nu, stai că-ți dau. Bine. Du-te acolo. Bine. Tu mai ai? Eu? Da. Da, am unul. Uite acolo, mulți copaci. Hai să mergem. Da, cu ăla nu se sparge copacii. Ne ducem în mina asta. Sau dacă e ceva. E ceva, hai Ce că putem lua. mină? Este sat! Ești de acolo, vino de acolo, vino. Stai că să iau crafting. Vino în față! Bine. Stai că să iau crafting table-ul. Scăleu eu. Să vii după mine. Că am găsit sat. Am spart. Am găsit sat. Avem mâncare. Fac eu mâncarea. Dă și ție. Haide. Unde? Haide pe jos. Te-ai spălat? M-am spălat, da. Dar cum mergi mai repede? Păi, Gata. Uite satul. eu mâncarea. Uite un portocoșel mic. Eu iau Uite mâncarea. acolo. Împărțim bine? Mai caut mâncare. Ok, oh my god. Eu o să mai caut mâncare. Eu să mai iau și să împărțim. O să caut mâncare. Perfect, avem destul de mulți cartofi. Ok, bine. Mă duc în casa aia, este ceva? Nu știu, uite-te să vezi dacă găsești ceva. Zice, uite! Eu găsesc mâncare. Stai. Stai să mănânc și eu.
deci sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați să dați like, subscribe și coment. Eu am fost Amelia, iar noi ne vom revedea în episodul următor. Pa! Pa!